Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Petre Spirescu a scris o carte, basme și povești. Împărat și împărăteasă fără copii, naște pe frumos, el le pune o dorință, făt frumos, călare pe un cal voinic, cu palușul, surița, arcul, torba cu săgețile și hainele tatălui său, pleacă la drum peste emunți, câmpii și păduri, la o apă o întâlnește pe ghionoaie, o femeie care face din oameni oase, o învinge și merge mai departe. El pierde 3 zâne de soție, frate, pe câmpie dă de scorpie. O femeie cu rochie, el mănâncă bine și pe drum porni. Fiarele pământului, palatul aurit ca soarele, zâna cea frumoasă, țara tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Se căsătorii făt frumos cu fata cea mică, tânăr și frumos era aici, prin valea plângerii să nu mergi. Făt frumos la vânătoare, un iepure e urmări până-n valea plângerii și acolo-și aminti de dorul părinților, de locul copilăriei, de palatul împărătesc, de ostași și de prințese. Îi veni ca să se întoarcă, doar odată să-i mai vadă. Dar zâna i-a spus, părinții tăi nu mai sunt, sunt 100 de ani de atunci, dacă vei pleca, vei pieri. El porni pe drumul întoarcerii, pe la moșia scorpiei, acolo găsiseră orașe, iar străbunii lor le considera fleacuri, barba și părul îi albiseră. La ghiunoaie îi cresc cu barba până la brâu, calul îl lăsă și se întoarce la tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Păt frumos merge la palaturile dărâmate și la buruieni, barba ajungea până la genunchi. Pe tron stătea moartea așteptând, o palmă îi dădu, se usca, se căzu mort și țărână se făcu. Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, Petre Spirescu a scris o carte, basme și povești. FM Music Song Cântec.